la Brașov aproape 6 ore de dezbatere, a fost un maraton incredibil despre cum ar trebui să arate o Românie la feminin. Nu putem să mai așteptăm încă 130 de ani pentru a reduce disparitățile de reprezentare și pentru echilibru și pentru paritate. Dacă este ceva de făcut, trebuie să facem acum și le mulțumesc tare mult acelor colegi din aproape toate partidele politice care au fost prezenți la această dezbatere și care s-au implicat real și cu propuneri. Ecartul dintre România și celelalte state se mărește și nu mă voi opri să subliniez că ocupă acum penultimul loc, a fost pe ultimul loc și schimbarea în România se produce cel mai lent în raport cu celelalte state care sunt membre ale Uniunii Europene. Puținele femei care ajung într-o poziție publică consumă resurse, se expun, uzează dincolo de viața de familie mai mult decât bărbații și deja asta este un handicap pentru ele. La nivel local, în consiliile locale, 12% sunt femei și 5% sunt primari. Și suntem pe ultimul loc în Uniunea Europeană. Și reprezentanți ai societății civile și activiști și oameni care își dedică de fapt o foarte mare și consistentă parte a vieții egalității de gen și de șanse. Iar asta cred că e un semn important de maturitate politică și de direcție bună în care poate evolua societatea. Sigur, ne-ar plăcea foarte mult să vedem femeile mult mai implicate și mai prezente în economie și în societate, dar realitatea este că noi nu bugetăm bazându-ne pe criterii de gen încă și nu încurajăm suficient de mult nici pe departe antreprenoriatul feminin. Politică e acea perspectivă care oferă de fapt mai multă siguranță, nu doar din prisma nevoilor femeilor, ci pentru o întreagă societate în schimbare. Există teme care ne despart și teme care ne unesc. Siguranța femeilor, sănătatea copiilor noștri, educația care duce mai departe o societate, sunt teme care ar trebui să ne unească în fiecare zi, în comunități, în guvern, în Parlamentul României, în societate mai larg. Următoarele bugete și următoarele alocări din fonduri europene sau din fonduri naționale vom reuși din ce în ce mai mult să avem o conversație despre cum servesc respectivele bugete cele două genuri. Eu am 2 fete și nu vreau de 10 ani, sunt gemene, și nu vreau ca fetele mele să-și dorească să plece din România. Vrem la o Românie la feminin care este pilonul de gen reper, de fapt, cu multe dintre lucrurile pe care le-am auzit și în seara asta propuse și reflectate în politici publice cu care vrem să ofertăm această Românie curajoasă. La întrebarea dacă avem sau nu avem nevoie de cote de gen în România, răspunsul meu evident este că da, nu asta e problema. Argumentul pe care vreau să vi-l prezint astăzi aici este că avem nevoie de cote de gen pentru că, în ciuda pesimismului nostru, societatea s-a schimbat. Ascendentă și chiar dacă nu sunt suficient de multe femei încât să vedem 50% femei, 50% bărbați, ca și componență în partidele politice, încât să simțim că avem de unde alege, aveți de unde alege. Niciodată să nu vă puneți problema asta. Femeile care sunt pe scenă au nevoie de voi. Suntem mai multe ca niciodată, că suntem puternice, că suntem unite, că doar așa putem să ne facem vocea auzită și să le atragem atenția decidenților, că nu lăsăm pe nimeni să ne controleze corpurile. Nu e o concurență între femei și bărbați în politică, între dacă sunt mai bune femeile sau sunt mai buni bărbații. Da, sunt câteva caracteristici ale genului care fac femeile să fie potrivite pentru politică,
sunt muncitoare, sunt implicate, am tot respectul pentru activitatea dumnealor și pentru felul în care își fac treaba și sunt unele dintre cei mai redutabili oponenți. Cred că tot timpul există o speranță și cred că există un anumit ritm cu care societatea se trezește și chiar dacă acum pare adormită, cred că, de fapt, noi și voi vom fi mugurii care vom contribui la o nouă trezire. Nu e despre care pe care, e despre cine cu cine. Cred că doar așa putem să ajungem la o Românie la feminin.